Eu sunt Hamsterica, sunt în cușcă pentru că mi este foarte rușine să mă văd și acest video nu o să vă rețină mult decât 3 minute și 49 de secunde. Vreau să vă spun ce îmi place și ce nu îmi place și ce trebuie cu ce trebuie să mă hrănesc eu. Ok, puteți lua boabe de păsărele și să-mi dați. Asta este ceva cu boabe de păsărele și calciu. O căsuță așa, trebuie să băgați, trebuie să ne dați niște chestii, să ne facem curcușuri, chestii care vi le mai trebuie, pentru că așa a făcut stăpâna mea cu mine, a pus niște paie, fân, avem nevoie de apă, mâncare care s-a vărsat, nu mâncăm numai din astea, mai mâncăm și morcov, revin după ce strâng, mai mâncăm morcov, măr. Ok, puteți să lăsați așa pentru că am să aspir, așa. Da, avem nevoie de un calciu și de aici am să las pe stăpâna mea să vorbească pentru că ea știe ce mai mânc eu. Bună, eu sunt stăpâna hamsterului și am să vă spun ce le trebuie ca să trăiască. Au nevoie de un calciu. A meu a ros foarte mult calciul. Cam atâta a ros din tot calciul. Da, nu pot să spun că este foarte puțin, pentru că este foarte mult și chiar sunt mândră de ea pentru că am mâncat atât de mult, mai ales când era mică. Nu pot să spun că chiar de când era mică e asta, dar este de câteva luni, pentru că de când o am pe ea, am dat ăsta ca să pot să îl mânce, să-l roadă pe tot. Când l-a rost pe tot, nu mai cumpăr altul, pentru că dacă îi cumpăr așa direct, bem, după ce l-au gătat pe ăsta, o să se apuce și de ălalant și, da, după aia o să gate și tot așa. De o sticluță cam așa de apă. Ori așa, ori cu o biluță aici, la celălalt hamster am cu biluță. Dacă este o femeie și bărbat din aceeași cușcă, vă recomand, din aceeași familie, vă recomand să nu îi puneți pe ambii în cușcă, pentru că masculul o să vrea să facă pui cu femeia și nu este normal ca din aceeași familie. Ăsta mai este, care este la fel un calciu. Aveți nevoie de o căsuță și de câteva chestii de care nu vă mai trebuie sau orice. Și cel n-are voie el să mânce. El poate să mânce morcov, măr. Și un lucru foarte important, rumegușul se face se schimbă la